Salutare prieteni și bine ați venit! Astăzi Toyota ne oferă în teste noua Toyota CHR și nu cu orice motorizare, ci varianta hibrid, cea care are un motor de 1.8 benzină și un motor electric. Iată, în spatele meu se află mașina și sincer abia aștept să o conduc. Este mașina care promite să detroneze Nissan Juke ca liderul incontestabil al categoriei crossover compact. Haideți să vedem ce poate! Ei bine, acum suntem și la volanul lui CHR hibrid, în mediul său natural și anume în oraș. Tocmai am plecat de la un semafor și nu știu dacă auziți sau mai degrabă nu auziți, dar mașina a pornit în modul electric și doar acum, când am accelerat un pic mai tare, am băgat în funcțiune și motorul cu combustie internă. Deci plecările sunt foarte silențioase în Toyota CHR, ca să nu mai spun că această mașină are aici un buton care se numește EV Mode, în care mașina merge exclusiv în modul electric. Astfel că e ideal pentru, nu știu, plecările de acasă noaptea când nu vrei să te audă nimeni că ai pornit mașina. Așa ca idee, dacă vreți de fapt. Bun, încă o chestie specifică mașinilor hibrid, gaură mare. Încă o chestie specifică mașinilor hibrid și mașinilor electrice, frânarea regenerativă. Adică, atunci când pun frână, în bord mi apare un martor care mi arată că roțile, de fapt frâna, acționează un sistem care încarcă bateria. Pentru că acesta nu este un plug-in hybrid. Dacă ar fi fost un plug-in hybrid, am fi putut să-l băgăm noi în priză acasă și s-ar fi încărcat bateria. Nu, e un hibrid care se încarcă doar prin frânare regenerativă. Acum că tot am luat groapa aceea mai devreme, să vă spun și despre confortul din CHR hibrid. Aceasta este o mașină de aproximativ o tonă 400, o tonă 450, cam așa, de kilograme. Și trebuie să recunosc că stă surprinzător de bine pe șosea. La capitolul manevrabilitate trebuie să spun că e chiar bine. Nu mă așteptam, aș spune chiar un pic o tentă de sportivitate în direcție, că dacă direcția nu este neapărat atât de urgentă, atât de agilă, totuși e foarte intuitivă. Revenind la suspensie, pentru oraș CHR-ul este ideal. Acum am mai luat încă niște gropi și telefonul operatorului meu a sunat pentru că primește mesaje pe Facebook de la prietena lui. Trecem peste. Suspensia cu siguranță este gândită pentru oraș. Aici e nevoie să nu simți găuri, mai ales într-un oraș ca Bucureștiul. Să nu simți găuri, dâmburi, linii de tramvai sau mai știu eu ce. Și cu siguranță se achită de asta cu brio. Acum că suntem puțin în trafic, după cum vă așteptați, motorul cu combustie internă s-a oprit. Motorul electric nu se aude, deci este liniște complet în mașină. Și acum că plecăm din nou, liniște completă. Știți zgomotul pe care îl face tramvaiul când pleacă? Sau nu, troleul? Da, cam asta se aude și aici, doar că un pic mai finuț. Dar acum voiam să vă vorbesc despre un alt lucru important pentru condusul în oraș, și anume postura. Postura la condus și modul în care stai la volanul acestei mașini. Mie îmi plac foarte mult scaunele acestei mașini. Mi se pare că sunt chiar un pic sportive, cu o foarte bună susținere laterală. Așa că, nu știu, dacă ai luat curbe destul de abrupte în mașina aceasta, cred că nu ai fugit din scaun. În schimb, fiind un crossover, normal că este un pic mai înalt. Asta înseamnă că vezi destul de bine în jurul tău, în față văd foarte bine, în stânga, în dreapta la fel. Dar din cauza modului în care este desenat spatele mașinii, prin lunetă nu vezi mare brânză,
vezi în oglindă în spate, dar nu este, să zicem, atât de ușor să vezi într-o intersecție cum este cea pe care urmează să o facem, urmează să o trecem, și anume intersecția testul de foc, cea de la Alba Iulia. Această intersecție nu este un sens giratoriu, pentru cei care nu sunt din București. Nu este un sens giratoriu, dar este o intersecție circulară, unde la un moment dat va trebui să dăm prioritate, chiar dacă suntem în intersecție. Iată, vă arăt chiar acum. O să semnalizăm stânga și apoi vom vedea dacă într-adevăr prin colțul dreapta-spate al mașinii voi putea să văd ceva. Pentru că va trebui să văd ca să pot oferi prioritate celor care vin dinspre Piața Muncii, dacă știți. Ok, deci, acum facem stânga. Și acum va trebui să dau prioritate celor din dreapta-spate, să vedem dacă văd ceva prin geamul din spate al mașinii. Da, nu se vede mare brânză, pentru că geamurile de la ușile din spate nu sunt drepte, sunt la un unghi în sus și asta obturează destul de mult vederea. Trebuie să mă mișc într-un fel așa, ca să văd peste scaunul din față și într-un fel printre scaunul din față și geamul din spate, altfel nu văd prea bine în spate. Da, deci după cum vă așteptați, cu vizibilitatea în spate nu stăm prea bine, dar în rest, ca postură la condus și vizibilitate în față, în stânga și în dreapta, suntem în regulă. Acum că toți suntem din nou la semafor, pentru că suntem în oraș, haideți să vă vorbesc puțin despre designul interior al acestei mașini. Mie mi se pare că arată extrem de bine. Cred că Toyota a reușit exact ce și-a propus cu această mașină. Un design funky, interesant și așa cum este și exteriorul, pe măsura exteriorului. Avem o consolă centrală care oarecum se împarte în două bucăți și vine așa cu o protuberanță spre șofer, orientată spre șofer, care mi se pare că arată foarte bine. Avem un ecran touchscreen foarte ușor de utilizat, dar cu un sistem de infotainment care nu prea mai răspunde atât de repede la comenzi. Toyota Touch 2 este acest sistem. Eu am mai folosit acest sistem și pe alte mașini de la Toyota pe care le-am testat și atunci parcă răspundea un pic mai repede la comenzi. Acum are destul de mult lag, nu știu, când scrollăm prin opțiuni, cam pică frame rate-ul, ca să spun așa. În rest, se achită de toate funcțiile sale. Și un lucru pentru toți producătorii auto: vă rugăm, nu mai puneți butoane capacitive lângă sistemul de infotainment, pentru că asta face sistemul să fie foarte greu de folosit, mai ales în mers. Pentru că nu nimerești acele butoane, pentru că nu le simți, fiind una cu ecranul, nu simți butonul la mână și nu ajungi să îl butonezi în mers. Bine, nu spun acum că ar trebui să butonăm sistemul de infotainment în mod constant când conducem mașina. Ba din contră, ar trebui să evităm chestia asta. Dar butoanele acestea capacitive sunt destul de greu de folosit, mai ales în mers. Totuși, cei de la Toyota, știind chestia asta, au pus pe volan o grămadă de comenzi. Avem comenzi pe volan pentru absolut orice, așa că nu e nevoie să miști mâna de pe volan pentru a căuta butonul capacitiv care îți trebuie și să nu-l găsești și apoi să nu fii atent la drum și apoi să intri în cineva. Totuși, până și asta e greu de făcut, pentru că mașina noastră are Front Collision Assist. Ce înseamnă asta? Înseamnă că dacă nu ești atent la drum și, să zicem, o mașină din fața ta a oprit la semafor sau a oprit să dea prioritate altcuiva și tu nu ești atent și te apropii periculos de acea mașină, mașina te va atenționa. Inițial, cu un semnal auditiv, va piui și în bord va apărea un martor care spune frânați. Dacă nu-l asculti și nu frânezi, mașina va frâna ea în locul tău. Acum, n-ar trebui să ne bazăm pe chestia asta, dar e bine de știut, mai ales pentru oraș.
unde se întâmplă tot felul de astfel de accidente ușoare, e bine de știut. Chiar acum s-a întâmplat. Iată. Cred că l-ați auzit. A început să piuie. Am frânat eu. Vedeți dacă nu sunt dat drum? Chiar acum s-a întâmplat. Mașina a piuit. Mi-a apărut acolo frânați și am frânat, că doar nu-s nebun, nu-i mașina mea. Totuși, Toyota CHR trebuie să fie și o mașină măcar puțin practică. Astfel că portbagajul are o capacitate de 377 de litri. Ca să punem totul în perspectivă, Nissan Juke, cel care conduce segmentul crossover compact, are un portbagaj de 354 de litri. Tot la factorul practicalitate, bancheta spate. E bine, pe bancheta spate intră 2 oameni. Dar nu cred că vor intra 3 oameni în toată firea. 2 oameni nu foarte înalți, să zicem până în 1,75, ceva de genul ăsta, vor sta în regulă, poate chiar și mai înalți puțin dacă tragem scaunele un pic mai în față, care vor sta în regulă. E un pic claustrofob acolo în spate, pentru că plafonul este oarecum în jos, mașina fiind oarecum într-un stil coupe, să zicem, în spate. Deci e un pic claustrofob acolo în spate, dar este în regulă. În față, în schimb, e foarte mult loc. Am foarte mult loc la cap, este extrem de spațios în față. Motorul pe benzină de 1,8 litri de sub capota lui CHR, ajutat de motorul electric, dezvoltă 122 de cai putere. Deci, în total, această mașină are 122 de cai putere, ce sunt puși pe șosea printr-o cutie CVT către roțile față. Vă dați seama că aceasta nu prea este o rețetă pentru sportivitate, ba, chiar deloc. Chiar dacă aici, este puțin, există de pe volan, putem selecta prin mode. Avem aici un mod sport pe care l-am găsit din greșeală, nici nu m-aș fi gândit că există un mod sport. Ca să nu mai spun că există și un monitor al forțelor G aici în bord. Înțeleg de ce ar avea nevoie Nissan GT-R de chestia asta, dar nu înțeleg de ce are nevoie și Toyota CHR de chestia asta. Deci să vedem ce se întâmplă dacă punem mașina în modul sport. Ok. Da. O punem înapoi în modul normal. Nu se întâmplă nimic interesant, pur și simplu motorul țipă foarte tare. Ca la orice mașină cu o cutie CVT, atunci când accelerezi, mașina rămâne turată constant și încearcă să te miște cât mai repede, așa cum tu apeși accelerația. Dar, după cum probabil vă dați seama, CHR nu are valențe sportive, chiar dacă direcția îmi place destul de mult. E o direcție un pic relaxată, dar pe aici, pe acolo, precisă. Acum că ne oprim iar la un semafor, haideți să vă spun cam care este treaba cu consumul. E bine, acum suntem la un consum mediu de 5,2 litri, condus exclusiv în oraș. 5,2 litri este foarte puțin, dar eu cred că acest consum cu siguranță va mai scădea și veți avea consumul final pe articolul scris de pe eblogauto.ro. Toyota CHR hibrid cu echiparea Colt, așa cum o avem noi, costă 27.527 de euro. Poate că par cam mulți bani, dar dacă stăm și gândim așa per total, costă cam la fel cât ar costa și un diesel de la o altă marcă, să zicem, nu știu, de la un Audi Q2, să spunem. Dacă mergi și faci un Audi Q2 cam cu toate jucăriile pe care le are această Toyota pe el, atunci va ajunge tot cam la același preț, poate chiar un pic mai mult. Unde mai pui că hibridul poluează mai puțin, consumă mai puțin, deci totul este mai bine. Acum, despre echipări, v-am spus că aceasta este echiparea Colt. O chestie amuzantă, CHR se scrie C, liniuță HR și toate echipările de la Toyota sunt C, liniuță ceva.
Adică echiparea Colt, C-liniuță Ult, echiparea City, C-liniuță ET, echiparea Classy, C-liniuță Lassie. Foarte amuzanți japonezii. Ideea este că în banii aceștia, dacă vrei cu adevărat un hibrid, cu siguranță CHR este o opțiune viabilă. Dacă ar fi banii mei, eu aș prefera să mai strâng un pic mai mulți bani și să-mi iau RAV4 hibrid, pentru că aceea este o mașină mult mai practică. Dar pentru oraș și ca rival direct al lui Nissan Juke, CHR este cu siguranță o alegere mai mult decât inteligentă. Prieteni, dacă v-a plăcut review-ul nostru, dați-ne un like. Dacă nu, e un buton și pentru asta. Și dacă vreți să mai vedeți și alte astfel de review-uri, atunci vă rog, abonați-vă. Eu mă duc să mai dau o tură, pentru că în 2-3 zile de circulat cu această mașină, n-am consumat decât, nu știu, mai puțin de un sfert de rezervor, așa că mă duc să mă plimb.